Salutare și bine ne-am găsit la primul vlog din anul 2021. Da? Tati! Ți-a făcut Glume de-a lui Ingrid. Noi avem un umor mai special aici la noi în casă. Bine ați venit la primul nostru vlog din 2021. Vlog în care transformăm camera lui Ingrid într-o junglă modernă și aproape urbană, că de fapt suntem la țară, exact așa cum și-a dorit ea de la bun început. Nicio problemă, după ce facem camera lui Ingrid, o vom încuia în cameră, e ok. Pentru că am comandat și ușile, ce credeți, și în viitoarea lună vom avea uși peste tot în casă și aproape totul va fi gata. Nu știu dacă ne-ați urmărit pe internet până acum, dar în spatele lui Edward, care ne filmează, avem un tapet foarte frumos care reprezintă o junglă. Ce puteri... Aha, aveam să fac o schemă cu puterile mele, dar mă rog, nu mi-a ieșit. Ați prins-o și pe asta. Da, și pentru că avem tapetul ăla cu jungla în spate, am respectat dorința lui Ingrid de a construi aici și așa o junglă super drăguță. Și am luat un pat din bambus, am luat o canapea din ratan și niște elemente super drăguțe care vor completa perfect întreaga încăpere și ne-am gândit să vă luăm și pe voi cu noi în aventura asta, să vă arătăm ce, cum se face, sperăm să reușim să montăm lucrurile repede și apoi să vă inspirăm și pe voi să vă faceți camerele mai speciale în caz că ai voștri copii au astfel de cerințe. Este rândul dumneavoastră, doamnă, acum. Adică să le faceți și lor camerele. Să spuneți ceva. Să vă faceți camerele, să le faceți camerele. Să le faceți camerele. Da, da, mulțumesc că a fost atentă, a învățat de la mine, așa? Păreri? Să trecem la treabă. Acestea fiind spuse și de Ana, că ea vorbește foarte mult, să trecem la treabă. Mai vorbesc eu între timp, când îmi vine o idee, când am așa un gând pe care îmi doresc să-l exprim comunității, îl voi spune. Acum, pentru că timpul nostru este prețios și nu știm cât vor rezista copiii, să trecem la treabă! Catica, muzica e bună, peste săptămână apare. Dragilor, știți cum e.
Când nu e, nu e și chiar dacă încercăm să le facem noi pe toate, uneori avem nevoie de mâna unui profesionist. Am împachetat toate lucrurile la loc pentru că noi, oricât ne-am străduit, nu am reușit să montăm patul de bambus pentru că unele lucruri nu se potrivesc cu altele și așa mai departe, așa că am sunat-o pe Voichița de la universultău.ro, de unde noi am luat toate lucrurile din această cameră, un site pe care îl recomandăm și pe Voichița o recomandăm cu drag pentru că este foarte promptă și în 2 zile am și comandat, produsele au și venit, dar iată că nu ne-am descurcat. Am sunat-o din nou pe ea, țineți cont că astăzi este duminică, iar ea în vreo 2 ore o să-l trimite pe Bogdan, un coleg de-al ei, să ne ajute cu montajul patului. Așadar, acestea fiind spuse, vă las în compania lui Bogdan. Dragilor, casa este plină de copii, camera lui Ingrid la fel, pe care în sfârșit am terminat-o, chiar dacă a durat un pic mai mult decât ne-am plănuit noi. În loc de câteva ore, jumătate de weekend, dar în final totul arată foarte bine, casa este super fericită, îi place, lui Ingrid îi place, lui Ilan îi place, trebuia să tragem cu toată familia, dar Ilan este asistent de cameră, avem aici o nouă achiziție în locul lui Ilan, sperăm că vă place, e foarte drăguță și sperăm că v-a inspirat și camera noastră și toate alegerile pe care vi le-am făcut. În caz că nu am punctat cum trebuie pe timpul clipului, vă spunem așa că patul, standerul, salteaua și băncuța sunt de la universultău.ro. Mulțumim tare mult, Voichița, pentru că ne-ai ajutat super rapid. Am făcut comanda astăzi, mâine au venit produsele și totul a fost în regulă. Oglinda mai avem de ratan, cea mică, mai avem una la fel mare în baie, tot de la universultău.ro. Biroul este de pe EMAG, covorașul este de la Ikea, corpul de iluminat este de la vivre.ro, iar tapetul pe care l-ați văzut cu jungla este de la miyaki.ro și piața este de la Câte lună și în stele, este din lemn, exact așa cum ne place nouă. Ați văzut deja, am încercat să facem o cameră cât mai aproape de natură, de zona junglei, pentru că așa și-a dorit Ingrid. Draperiile sunt de la Lumea Textilelor și Cristiana, mulțumim tare mult, au fost primul element pe care l-am pus noi în această casă, așa. Parchetul de la The Outlet Tea Solutions, la fel, este din lemn, v-am spus, totul este într-o zonă cât se poate de naturală. Atât de naturală încât ne-a fost destul de greu să asamblăm tot ce înseamnă aceste corpuri, adică standerul. Standerul l-am făcut eu singură în aproximativ 10 minute, ceea ce a fost așa wow. Iar la pat, după cum vedeți în imagini, ați văzut în imagini, am avut nevoie de ajutor serios. Ele fiind atât de, adică 100% naturale. Din bambus, că nu știu dacă am spus. Din bambus din sunt. Bambus, da, și sunt naturale și piesele se îmbină un pic mai greu. Așa că aveți nevoie de niște efort, răbdare și dacă e nevoie și de ajutor, până la urmă puteți suna, cred că sigur Voichița vă poate ajuta și cu asta, nu? Din da. ce știu eu. Dar standardul l-am pus singură și sunt mândră de asta. Mai avem de lucrat la capitolul dormit în cameră. Momentan Ingrid citește povești împreună cu mine, dar nu doarme. Când am ajuns în prima zi la punctul de a dormi, eu am adormit de 2 ori lângă ea în pat și mi-am dat seama că ea nu adorme, m-am trezit și am întrebat-o și mi-a spus că încă nu e pregătită pentru asta. Mai dormim împreună un pic, noi încă dormim toți 4 într-un pat gigant și nu ne grăbim, nu o grăbim, îi dăm... Te faci frumoasă, nu? Mai frumoasă decât ești. Îi dăm tot timpul din lume să se... S-a uscat și mi-a căpat buzele. Pentru că okay. Poate nu are el, nu? Da, și de-aia se capă foarte repede. Aha. Așa, maimuțica de față a distrus un pic, cum se spune, descentrat un pic pe acest pat, până când ne-am dat noi seama că nu e ok să-l jongleze pe el și a fost un pic tristă că nu mai poate face acea maimuțică, da. Nu, această maimuțică. A fost cam tristă că nu mai poate să se cațere pe el, da. N-am cuvintele la mine. Nu-i nicio problemă, lasă că le am eu la mine. Deci sunt sensibile, normal, sunt naturale și trebuie să le protejăm, să le prețuim, cum spunem noi, pentru că nu rezistă la tăvăleală chiar atât de mare. Așa deci, mai că ne-a făcut probleme pe acest pat.
pe acest pat, da. Ați mai văzut și niște elemente verzi în cameră, o plantă de aloe vera pe care chiar nu mai știu de unde o avem. Ați mai văzut și o plantă mare foarte frumoasă, am uitat să vă spun că aceea este de la Ikea și, cum vă spuneam la început, sperăm că ați găsit și voi inspirație în camera noastră. Dacă vreți să vă faceți camerele copiilor în zona aceasta, vă puteți inspira și puteți contacta colaboratorii noștri pentru că îi recomandăm cu mare încredere. Așadar, Să-i mulțumim și Elenei Santos și Da, familiei am pentru uitat. acest tablou special pentru ziua lui Ingrid pe care l-au lucrat în familie. Da. Mi se pare chiar un element perfect pentru inspirat tot din zona naturală. de la Super Luca, la fel foarte bine se integrează și el în camera ei și cred că am spus tot, nu? Pernuțe peste pernuțe, molcuși, mulțumim. Da. Anyway, dacă am uitat cumva vreun colaborator, să știți că îi aveți pe toți lăsați jos în descrierea, fie de pe Facebook, fie de la YouTube, pentru că punem acest clip pe cele două canale. La revedere, ne vedem data viitoare, sperăm noi cu un vlog cel puțin la fel de interesant precum acesta. Pa, pa! Pa, pa!